Noi ce avem cu războiul lor? La noi în țară noi trebuie să facem ordine. Ce avem noi cu războiul lor? Lămuriți-ne! Războaie se petrece de când? După al doilea război mondial, război pe tot globul pământesc se trece. Și în Libia, și în Siria, și în toate. Dar americanii și nu duc război. Este un război la Și hotarul război. țării noastre. Care hotarul? Unii hotarul? Unii Rusia și unii noi suntem. Bombardează Ucraina, care se află la hotarul țării noastre. Voi și vreați să mă provocați sau ce? Asta e provocare? Asta e V-am adevărul. lămurit încă o dată, n-avem noi nimic cu războiul. Vă lămuresc, cu războiul este conducerea noastră face bani. Și vă lămuresc de ce? Vă lămuresc? Cu cât procente s-a mărit exportul de petrol la noi? Cât procente? Noi nu suntem țară exportatoare de petrol. Ei pur și simplu ce fac? Importă din România și barăjnicet o trimit în Ucraina? Și pe baza la asta fac bani? Vă știți la vamă cum trec fururile în noapte? E că acolo duceți și des, dar nu, aici în masă unii cetățeni simpli au ieșit, ia, v-au lămurit, n-au o bucățică de pâine pune pe masă. Dumneavoastră manipulați Conducere, cetățenii cu nu, informații voi care- manipulați cu TVO, voi manipulați. De dacă voi nu sunteți, voi trebuie să dormiți acolo unii cetățenii protestează, voi sunteți, dacă sunteți jurnaliști, dar voi nu sunteți jurnaliști. Dar ce Voi suntem? sunteți tot alături de bărâși. Dacă nu suntem de acord cu dumneavoastră, Nu de înseamnă acord cu ce? mine, poporul, ia uite aici. Nu provocați. Provocatoare, provocatoare. Ești